se întorcea poporul din robie. Rămăseseră în robie o mulțime. Se întorceau acasă rămășița. Dintre milioanele lui Israel, cincizeci de mii își croiau drum spre o țară pustiită, plină de ruine. Îi tăia la inimă și teama și tristețea. Când plecaseră în robie, cântaseră psalmul 137. Dacă te voi uita, Ierusalime, să-și uite dreapta mea, destoinicia ei. Să mi se lipească limba de cerul gurii dacă nu voi face din Ierusalim culmea bucuriei mele. Și acum, după 70 de ani, cei ce juraseră că nu vor uita niciodată, mai erau 50 de mii. Nu știu, o numiți rămășiță, cum numiți fenomenul? Undeva la râul Ahava se opriseră să-și numere rândurile și descoperiseră că n-aveau preoți. A trebuit să stea acolo la râul Ahava și să trimită după ei, să le spune: dar n-avem preoți, veniți preoților, întorceți-vă. Înaintau printre triburi vrăjmașe. Niciunul dintre locuitorii țării nu se bucura de întoarcerea lor, dar niciunul. Cei ce fuseseră până în momentul acesta locuitorii țării, în ghilimele, trebuiau acum să se dea la o parte și să le facă loc. Cu alte cuvinte, pierdeau. Și pentru că pierdeau, le erau vrăjmași. Ce credeți că le putea da înapoi curajul? Ce anume credeți că le putea oferi speranță? Ce i-a făcut pe oamenii ăștia ca, în ciuda faptului că aproape nu erau, aproape nu existau, cu toate acestea să meargă înainte pentru niște proiecte uluitoare, și anume să reînființeze o națiune, să reînființeze un templu, să reinstaureze credința în Iehova și să-L aștepte pe Mesia. Ce anume le putea reda curajul pe care niciunul dintre noi cred că nu l-am avea? Vă invit să deschideți Sfânta Scriptură împreună cu mine în Neemia, capitolul 9, și să citim câteva cuvinte din rugăciunea lui Neemia, rugăciune mai târzie, dar care face parte din procesul de refacere a acestei națiuni. Neemia lucrează cu această rămășiță și le dă în cuvintele Scripturii un viitor și o nădejde în momentul în care le prezintă modul în care Dumnezeu a lucrat cu ei până acum. E foarte greu să ai credință în Dumnezeu spunând: uite cum a lucrat Dumnezeu cu tine până acum, când în mintea ta întrebarea este: bine, a lucrat până acum, dar acum? Vorba lui Gedeon: unde sunt minunile mari ale lui Dumnezeu? Unde sunt? Și Gedeon bătea grâu în teasc. E foarte ușor, e foarte tentant ca aceasta să fie metoda copiilor lui Dumnezeu pe termen lung, și anume să bată grâu în teasc. Pentru mine, baterea grâului în teasc este o tipologie a lucrurilor făcute pe dos, pentru ca să nu te vadă cineva, ca să nu te prindă cineva, ca să poți să scapi. Ca să poți să scapi, faci lucrurile pe dos, și anume bați grâul în teascul pentru vin.
ca să nu te vadă cineva. Și atunci, pentru ca să poporul să iasă din complexul acesta, Neemia rostește una dintre rugăciunile memorabile care așează poporul în postura aceea de a își împlini menirea. Este rugăciunea după care are loc înnoirea legământului. Este rugăciunea după care Neemia scrie legământul și îi pune pe toți să semneze. E foarte interesant lucrul ăsta. Până acum legământul a fost pecetluit cu sânge, a fost pecetluit cu arder de tot, a fost altfel. De data aceasta Neemia și cărturarul Ezra scriu legământul și vin mai mari poporului și își pun semnătura acolo, atestând că vor să intre din nou în legământ. Și întrebarea mea rămâne: ce anume a schimbat dispoziția, starea de spirit a acestui popor? Neemia, capitolul 9, de la versetul 9. Tu ai văzut necazul părinților noștri în Egipt, le-ai auzit strigătele la Marea Roșie, ai făcut semne, minuni împotriva lui Faraon, împotriva tuturor slujitorilor, împotriva întregului popor, pentru că știai cu câtă îngânfare se purtaseră față de părinții noștri și ți-a arătat slava ta, cum se vede astăzi. Ai despărțit marea înaintea lor, au trecut pe uscat prin mijlocul mării, dar ai prăbușit în adânc ca o piatră în fundul apelor pe cei care urmăreau. I-ai călăuzit ziua într-un stâlp de nor și noaptea printr-un stâlp de foc, care le lumina drumul pe care aveau să-l urmeze. Te-ai pogorât pe muntele Sinai, le-ai vorbit din înălțimea cerurilor, le-ai dat porunci drepte, legi adevărate, învățături și orânduiri minunate. Versetul 14, le-ai făcut cunoscut sabatul tău cel sfânt, le-ai dat prin robul tău Moise porunci, învățături și o lege. Da. Versetul 20, le-ai dat Duhul tău cel bun ca să-i facă înțelepți. N-ai îndepărtat mana ta de la gura lor și le-ai dat apă să-și potolească setea. Ăsta este elementul de curaj. Din tot ceea ce am citit, dați-mi voie să mă opresc astăzi la versetul 14. Le-ai făcut cunoscut sabatul tău cel sfânt. Al cui e sabatul? Al lui Dumnezeu. Foarte interesant, nu e sabatul nostru și Dumnezeu nu l-a dat nouă spre a-l gestiona. Este sabatul lui. Și lucrul ăsta este extrem de important. Creștinismul ar trebui să înțeleagă pecetea lui Dumnezeu pusă acolo, regalitatea sa pusă acolo. Aseară am vorbit despre sabatul lui Dumnezeu în Eden și am analizat mesajul sabatului în condițiile necăderii în păcat. Astăzi vom continua studiul nostru în legătură cu sabatul, vorbind despre sabatul lui Dumnezeu ca poruncă sau, dacă vreți, sabatul tău cel sfânt. Dragii mei, sabatul poate să fie neglijat din două puncte de vedere sau din două perspective. Unu, dacă nu știi, dacă n-ai citit niciodată și nu știi că Dumnezeu a pus deoparte sabatul, atunci n-ai cum să îl sărbătorești. Doi, poate să fie sabatul neglijat însă și când nu vrei. Și dacă nu vrei, atunci e o problemă. Aseară am vorbit pentru cei care nu știau. În dimineața asta vom vorbi pentru cei care
Nu vor. Cumva, atunci când ești selectiv, apare o problemă. Adică atunci când recunoști porunca a doua și spui că trebuie ținută, este extraordinar. Dragii mei, creștinismul a ieșit din Evul Mediu încărcat de tot felul de ciuperci păgâne și buruieni care nu erau ale lui. Una dintre marile probleme cu care a ieșit din Evul Mediu a fost asemănarea cu păgânismul prin imagini și prin statui. Creștinismul era foarte asemănător cu celelalte religii necreștine, datorită prezenței a tot felul de imagini și statui care în religia păgână s-au numit idoli, dar care în biserica creștină se numeau sfinți și icoane. Le-am schimbat numele ca să le putem asimila, să le putem înghiți. Și astfel bisericile au fost pline de aceste peceți care nu țineau deloc de Dumnezeu, de voința sa. De unde au apărut? De ce au apărut icoanele? E o problemă mai lungă, ține de istorie. A fost o luptă extraordinară între preoții, nu, între călugării care se ocupau cu așa ceva. Ascetismul și misticismul călugăresc întotdeauna avea nevoie de imagini ca să se agațe de ele. Misticismul nu este religia cuvântului și a învățării. Este religia simțurilor și din cauza că este religia simțurilor, are nevoie să vadă, să simtă, să pipăie. Icoanele sau statuile au devenit extrem de importante în istoria creștină datorită multor călugări care existau în răsărit în mod special și care au venit cu această idee cum că creștinismul trebuie să aibă aceste însemne ale harului lui Dumnezeu. Rețineți, icoanele până în ziua de astăzi sunt considerate ca fiind depozitare ale depozite ale harului divin. Spuneți-mi, vă rog, de ce un om ține icoana în casă? Ca să aibă harul divin în casă. Da? De ce un om sărută icoana? Pentru că acolo este putere. Uneori și putere vindecătoare, putere tămăduitoare. Oamenii se vindecă când se ating de. Deci, încă o dată, sunt depozite ale harului. În secolul VIII are loc o luptă extraordinară între cei care erau pentru icoane și cei care erau împotriva icoanelor. Conflictul iconoclast. În secolul VIII împărăteasa Irina, sub presiunea călugărilor, introduce definitiv cultul icoanelor, al sfinților, al moaștelor în biserica creștină, făcând din biserica creștină un soi de păgânism creștinizat. Așa că, prin anii 1500, cam ăștia eram. Răsăritul avea icoane bizantine, Occidentul avea icoane occidentale plus statui, dar toți eram cam același lucru. Vreau să vă întreb. Cum de-am ajuns la concluzia că icoanele trebuie să îndepărtate din biserică? Că statuile trebuie să îndepărtate din biserică? Cum de-am ajuns la concluzia că trebuie să avem o închinare doar în Duh și în adevăr? Simplu. Datorită poruncii a doua. Atât, porunca a doua. Oamenii au citit-o, au citit-o și nu le-a venit să creadă ochilor când au găsit scris să nu-ți faci chip cioplit. Bun, și au zis ei, ok, scoatem statuile, că le-a chipuri cioplite, dar rămânem cu
cu icoanele. Și apoi au citit mai departe. Să nu-ți faci chip cioplit, nici vreo înfățișare a lucrurilor care sunt sus în cer, jos pe pământ, mai jos decât pământul. Și s-a întrebat, bine, bine, deci nu avem voie să pictăm nimic? Și s-a mers mai departe și textul lămurește. Să nu te închini înaintea lor și să nu le slujești, adică omule bun, nu umbla cu tămâie, cu candela, nu scoate Fecioara Maria, statuia ei, plimbă prin oraș, Sfânta Paraschiva, nu scoate și plimbă prin oraș ca să scap de COVID. Da? Cum s-a întâmplat acum câțiva ani de zile. Porunca zice clar, să nu te închini și să nu slujești. Pentru că idolii sunt slujiți în felul acesta, adică sunt puși pe cai, sunt purtați în stânga și în dreapta, oamenii sprijină ca să nu cadă. Și Dumnezeu spune, nu-i sluji. Și porunca a doua a ajutat creștinismul să scape de această încărcătură păgână și avem credința sau, eu știu, creștinismul evanghelic care până în ziua de astăzi a dat la o parte tot acest talaj, toată această încărcătură păgână. Repet, acest lucru a condus la o reformă extraordinară în creștinism. Reforma aceea care i-a făcut pe oameni să se închine în duh și în adevăr. Și în momentul în care imaginea a fost dată la o parte, spune-mi, te rog, ce pui în locul sfinților de pe pereți? Ca să fie totuși casă de rugăciune pentru toate popoarele. Ce pui în loc? Fraților, răspunsul este simplu. Pui cuvântul. Pui cuvântul lui Dumnezeu. Și în creștinismul evanghelic, cuvântul lui Dumnezeu a devenit central, puternic, astfel încât acolo unde cuvântul lui Dumnezeu era rostit, acolo era adunarea credincioșilor care se închina înaintea lui Dumnezeu. Rostirea cuvântului lui Dumnezeu, predicarea cuvântului lui Dumnezeu, cum zice Luther, predicarea cuvântului lui Dumnezeu este cuvântul lui Dumnezeu. A însemnat în biserica creștină reforma extraordinară în care omul se lega de Dumnezeu prin cuvânt și rugăciune. Prin ascultare în mod special. În condițiile acestea apare această realitate. Dumnezeu poruncește și omul ascultă. Dumnezeu poruncește și omul ascultă. Și în condițiile acestea de ascultare, biserica creștină merge spre împlinirea planului lui Dumnezeu cu ea. În momentul în care însă tu spui porunca a doua e ok și cu porunca a doua a ieșit în reformă, dar spui porunca a patra nu, devii selectiv și te întrebi de ce porunca a doua da și porunca a patra nu. Adică de ce să nu mergem mai departe în reforma noastră acceptând și porunca a patra, care este porunca închinării lui Dumnezeu. De ce nu? Oare de ce? În dimineața asta, cumva ar trebui să ne agățăm de această întrebare. De ce am fost capabili să reformăm creștinismul prin acceptarea a 9 porunci? Adică 8 plus cea a doua, 9 porunci, și când a fost vorba să mergem mai departe complet la porunca a patra, ne-am oprit. Ne-am oprit ostentativ, astfel încât n-am mai făcut niciun pas înainte. Și am găsit o mulțime de motive pentru care am justificat poziția noastră. O mulțime de motive. Întreb, porunca a patra nu face parte din cele 10? Face sau nu? Dacă face parte din cele 10, atunci de ce nu are aceeași importanță ca cele 10? Sau ca celelalte 9? Cum gândim? Vreau să vă întreb, e mai ceremonială ca celelalte 10? Celelalte 9? E mai ceremonială? Și unii creștini spun,
Da, e mai ceremonială. Păi ce anume e ceremonial în porunca a patra? Și îmi răspund, frații mei, numărul 7. Îmi spun, numărul 7 e ceremonial. Adică, simbolizează una din 7. E foarte interesant lucrul acesta. Datorită faptului că până în ziua de astăzi, noi avem sâmbăta ca ziua a 7-a de la creațiune. Și sâmbăta ca ziua a 7-a e foarte concretă, nu e ceremonială deloc. Adică, n-am zis, e ziua a 7-a, deci poate să fie ziua a 7-a, poate să fie și joi. Nu, n-am zis așa. Dacă din punct de vedere al calendarului suntem foarte exacți și săptămâna a reușit să supraviețuiască milenii în ciuda culturii, în ciuda religiei, în ciuda războaielor, în ciuda orice, a reușit să supraviețuiască până acum, este datorită faptului că în săptămână e ceva concret. Ordinea zilelor e concretă și ziua a 7-a este tot atât de concretă ca și ziua a 1-a. Nu e nimic simbolic. De ce? Când ajungem la închinare, facem din ziua a 7-a un simbolism. O altă întrebare. Face parte din alt legământ? Adică din vechiul? Face parte din alt legământ? Dragii mei, așa ar fi dacă ar fi sabatul nostru. Dacă ar fi sabatul nostru, ar face parte din alt legământ. Dar e sabatul cui? Mai citesc o dată. L-ai făcut cunoscut sabatul tău, cel sfânt. Nu poate să facă parte din alt legământ câtă vreme sabatul aparține lui Dumnezeu. Câtă vreme despre Domnul Iisus Hristos se spune că după obiceiul său în ziua sabatului, arătând că sabatul formase un obicei în viața Domnului Iisus Hristos. Trebuie cumva să facem noi corecturi în privința asta? Ne-a încredințat nouă Dumnezeu vreodată sarcina aceasta să facem corecturi în ceea ce privește sabatul? Poftiți? Ne-a încredințat sau nu? Ziceți nu. Păi dumneavoastră vă convine. Dar pe ce vă bazați? Pe faptul că în grădina Edenului, atunci când nu era nici păcat, nici evrei, nici români, nici daci, nici alte naționalități, la vremea respectivă, Dumnezeu a zis, sabatul este sfânt. Și când a zis că este sfânt, ce a făcut Dumnezeu? L-a pus deoparte pentru El. Dacă e sfânt, nu poate fi atins. Dacă nu poate fi atins, nu poate fi corectat. Frații mei, ori e greșit de la rădăcină, ori e bun de la rădăcină, dar nu poate să fie corectat pe parcurs. Asta înseamnă să fie sfânt. Și evident, mai înseamnă un lucru, că dacă e sfânt, nu poate fi greșit de la rădăcină. Deci mai rămâne o singură alternativă, și anume, e bun și nu poate să fie corectat. Am rămas aseară cumva la poarta grădinii Edenului, ieșind din grădină. Aș vrea să mai rămânem o clipă. Dumnezeu a renunțat la multe lucruri odată cu Edenul.
Nu știu dacă ați făcut un calcul la câte lucruri a renunțat Dumnezeu când omul a vândut Edenul lui Lucifer sau lui diavolului. La câte lucruri a renunțat Dumnezeu? Doar câteva exemple. A renunțat Dumnezeu la ordinea universală. Pentru că în ordinea nou creată, de păcat, a apărut moartea. Ceea ce înainte nu exista în universul lui Dumnezeu. Și n-a apărut o moarte care să afecteze numai ființa umană cum era de drept. Că ar fi fost ok, Adam și cu Eva meritau. A apărut o moarte care a afectat pe cine? Pe cine? Haideți! Poftim? L-a afectat pe Dumnezeu în primul rând. Pentru că mielul lui Dumnezeu a fost junghiat când? Înainte de întemeierea lui. L-a afectat pe Dumnezeu. Împlinirea acestei imagini a avut loc la cruce, când Iisus Hristos a murit pentru om. Dar din punct de vedere al relației veșnice, al planului lui Dumnezeu, a ceea ce se întâmplă, a previziunii, a faptului că Dumnezeu știe tot, Dumnezeu a trăit puterea morții cu mult înainte de întemeierea lumii. Pentru că a cunoscut-o. A cunoscut-o. Pământul devine un experiment, un alt motiv, încă o altă denaturare a lucrurilor. Pământul devine un experiment. Experimentul cui? Cine a început să facă experiențe cu pământul? Poftim? Nu, Satan știa ce face. Cine a făcut experiențe? Foarte mulți spun că Dumnezeu a făcut experimentul acesta. Incorrect, total incorrect. Satan a venit și a propus experimentul ăsta cui? Lui Adam i-a spus, dacă vei ajunge ca Dumnezeu, nu vrei să încerci? Vreau să vă întreb, cine a experimentat? Adam. Adam a zis, ok, sunt de acord să experimentez. Ce vrea Adam? Vreau să fiu ca Dumnezeu. Cum? Uite așa, cunoscând binele și răul. Al doilea lucru, deci primul lucru în universul lui Dumnezeu a intrat moartea, al doilea lucru a fost un experiment cumplit de dureros pe care omul a început să-l facă și după ce a început să-l doară, după ce omul a început să experimenteze durerea și a dat seama că experimentul e dureros, după aceea ce a făcut omul? Poftiți? Omul a zis, nu mai vreau, acum m-am răzgândit, vă rog frumos, eu nu mai vreau să experimentez treaba asta. Cum nu mai vrei? Păi da, nu mai vreau, m-am răzgândit. A început omul să acuze pe toată lumea. Nu, eu nu mai vreau să intru în experimentul acesta. De vină e Dumnezeu. Și a aruncat vina pe Dumnezeu și a zis, El este de vină. Da. Era momentul în care omul trebuia să înțeleagă că El este de vină. Greu. Așa a apărut violența, suferința. Așa a apărut, dacă vreți, fenomenul carnivor. Care este un eveniment sau o realitate extrem de șocantă. Să vezi cu ochii tăi cum animalele care inițial au fost create să trăiască într-o ordine perfectă. Animalele încep să se mănânce unele pe altele. Cum vi se pare? Adică să asiști cu ochii tăi și să vezi pervertirea naturii în dimensiunea asta. Să ți se pare că natura a înnebunit. Și degenerarea să meargă până acolo încât în lumea umană oamenii să
întreacă animalele în această nenorocită decadență. Adică niciodată lupii nu mănâncă lupii. Leii nu sfâșie lei. Ați auzit de canibalism? Dumnezeu a văzut cu ochii săi cum paradisul se rupe, se sfarmă. Și în loc ca pământul să devină un paradis, pământul a devenit... Da. Repet ceea ce am spus. Dumnezeu renunță la multe lucruri odată cu căderea omului, dar Dumnezeu nu renunță la un lucru. La sabat. Nu este singurul lucru la care nu renunță Dumnezeu, dar devine un simbol. Sunt două lucruri care le avem rămase din Eden. Sabatul și căsătoria. Ambele sunt modalitățile prin care Dumnezeu n-a vrut să lase pe om cum? Singur. N-a vrut să lase pe om singur. I-a dat încă un om lângă el ca să-l ajute. Și dacă va cădea, să-l ridice. Și dacă se pierde, să-l găsească. Ține de... Nu-i bine ca omul să fie singur. Și Dumnezeu a știut treaba asta și a făcut din lucrul ăsta un postulat. Și al doilea a fost sabatul. Când Dumnezeu a zis, eu nu pot să-l las pe omul acesta singur. Și în ciuda faptului că istoria a început să curgă și a început să curgă prost, păcătos, destructiv, decadent în toată istoria, Dumnezeu le-a făcut cunoscut sabatul său cel sfânt, aducându-le aminte că nu sunt singuri. Nu sunt singuri. A fost dorința lui Dumnezeu ca să fie împreună cu omul. Vă aduceți aminte? Spune poporul evreu, după ce l-a dat sabatul, zice, dar dacă îmi faceți un loc sfânt, faceți-mi un pătrat sfânt, o curte sfântă, atunci eu voi locui acolo. Și așa s-a întâmplat că Dumnezeu a trimis în curtea aceea mai întâi chivotul cu cele 10 porunci. Și după ce chivotul cu cele 10 porunci a făcut spațiul acela sfânt, sacru, în așa fel încât niciun păcătos n-a mai putut intra acolo datorită legii lui Dumnezeu, în momentul următor, chivotul a devenit tronul lui Dumnezeu, pentru că Dumnezeu și-a ținut promisiunea și Dumnezeu a venit în mijlocul lor. A venit în mijlocul lor. Și lucrurile nu se termină aici. Mai târziu, Dumnezeu spune, dar nu, eu vreau să vin mai mult între voi. Unde să vii, Doamne, mai mult? Că și așa ai fost stâlp de foc, stâlp de nor. Ai mers cu noi din groapă în groapă prin pustiul ăsta. Ne-ai ajutat să nu-i se strice încălțămintea, să nu-i se învechească hainele. Ne-ai dat mană, ne-ai hrănit. Ce vrei mai mult decât atât? Și Dumnezeu a spus, mai am pentru voi o surpriză. Se poate mai mult. Mai mult de atât, Doamne? Da, se poate mai mult. Ce, Doamne? Emanuel. Dumnezeu cu voi. Și a venit în carnea mea. N-a mai venit în curtea mea. A venit în carnea mea. A venit în oasele mele. Știți cum a zis Adam când a văzut-o pe Eva? Os din oasele mele și carne din carnea mea. Cum ar fi trebuit să zică omul când l-a văzut pe Iisus Hristos? Os din oasele mele și carne din carnea mea. A fost așa. Dragii mei, pentru toate astea stă sabatul. Pentru toate astea.
Evanghelia, anunțarea de departe a tuturor acestor realități, este sabatul. Când Dumnezeu nu vrea să lase pe om singur, în grădina Edenului, spuneam aseară, se întâlnea cu omul de câte ori pe săptămână? În fiecare zi. Cu toate acestea, Dumnezeu a hotărât, nu-i destul. În ziua șaptea vreau să mă întâlnesc cu voi o zi întreagă. Și asta a rămas. Ne-a dat-o. Și a zis, vreau să mă întâlnesc cu voi. Vreau să vă dau odihna mea. Rog media să mă ajute cu primul slide. Este slide-ul acela care amintește de textul din Eremia, capitolul 9, cu 14, și anume, le-ai făcut cunoscut sabatul tău cel sfânt și le-ai dat prin robul tău Moise porunci, învățături și o lege. Tare frumos! Tare frumos! Despre ce nu vorbim azi? Pentru că aș vrea să înțelegem despre ce vorbim și despre ce nu vorbim. Despre ce nu vorbim? Vă rog să observați această diferență. Legea lui Dumnezeu și legea lui Moise. Vreau să vă spun limpede, astăzi vorbim despre legea lui Dumnezeu, nu despre legea lui Moise. În mintea multora dintre creștinii de astăzi nu există această diferență. Și vă rog foarte mult să o recapitulați împreună cu mine. Este extrem de importantă, este fascinantă până la urmă. În legea lui Dumnezeu, sabatul se numește cum? Sabatul Domnului. Luați porunca a patra, aduți aminte de ziua de odihnă ca să o sfințești. Să nu faci nicio lucrare în ea, nici tu, nici fiul tău, nici fica ta, nici robul tău, nici roba ta, nici străinul care este în casa ta, căci în șase zile a făcut Domnul cerurile și pământul. Și dintr-o dată este sabatul Domnului. Și ca să fie și mai limpede și mai clar, mai fac o dată trimitere la Neemia, capitolul 9, care spune, le-ai făcut cunoscut sabatul tău, cel sfânt. În legea lui Moise există alte sabate. În Leviticul 23 cu versetul 32 se spune, uite, este un sabat din seara zilei a noua. Știți la ce sabat, despre ce sabat e vorba? Este sabat ceremonial, dar la ce se referă când zice din sabatul sau din ziua a noua? Observați, nu e ziua a șaptea, zice din ziua a noua. Mulțumesc, este ziua ispășirii. Ziua ispășirii este considerată în calendarul ebraic ca fiind un sabat. Și zice mai departe, să prăznuiți sabatul vostru. Aici este sabatul Domnului și în Leviticul 23 cu 32 este sabatul vostru. Și ca ziua ispășirii era sărbătoarea anului nou, era Paștele și așa mai departe. Toate lucrurile acestea sunt sabatele lor. În timp ce sabatul zilei a șaptea este sabatul Domnului. 2. Legea lui Dumnezeu, cele 10 porunci, este scrisă de Dumnezeu. În Exodul 32 cu 16 spune, era scrisul lui Dumnezeu. Simplu, scrisul lui Dumnezeu. Legea lui Moise este scrisă de Moise. Deuteronomul 31 cu 10 spune clar, Moise a scris toate aceste cuvinte. Trebuie să fie o deosebire, nu? Una este scrisă cu cerneală, cealaltă este scrisă cu degetul lui Dumnezeu. 3. Legea lui Dumnezeu este pusă unde? În chivot, în așa fel încât nimeni să nu se atingă de ea. Legea lui Moise este pusă unde? Lângă chivot, în așa fel încât să se poată avea acces la ea. Legea lui Dumnezeu, Tora, era luată, era citită înaintea împăraților, era citită în fața poporului, se avea acces la această lege. Ultimul punct. Legea este veșnică. Vă aduceți aminte? Matei 5 cu 18. Trebuie să existe o lege veșnică.
nu va trece cerul și pământul. Și cum nu va trece cerul și pământul, nu va trece nicio frântură de slovă din lege. Care dintre ele este veșnică? Evident, nu legea lui Moise, care este o comoară umană. Și este vorba limpede de legea lui Dumnezeu, care ține de Dumnezeu. Iar despre legea lui Moise, ni se spune că are valoare de simbol. Coloseni, capitolul 2. Haideți să citim versetul acesta, pentru că e nevoie ca să înțelegem despre ce este vorba. Coloseni 2, 16. Nimeni să nu vă judece cu privire la mâncare, băutură, cu privire la o zi de sărbătoare, cu privire la o lună nouă sau cu privire la o zi de sabat. Și cei ce citesc se opresc aici și zic că, vezi, și sabatul intră în legea, în ce lege? Mâncare, băutură, sărbători, luna nouă, toate acestea sunt legi ceremoniale. Vezi că și sabatul a intrat în legea ceremonială? Și este că s-a oprit aici. Citiți, vă rog, însă și versetul următor. Uitați. Cu privire la o zi de sabat, versetul 17, care sunt umbră. Umbra lucrurilor viitoare. Cu alte cuvinte, sunt simboluri. Au valoare de simbol. Toate aceste lucruri au valoare de simbol. Paștele are valoare de simbol. Ziua ispășirii are valoare de simbol. Săptămâna corturilor are sărbătoare de simbol. Yom Kippur are sărbătoare de simbol. Are valoare de simbol, iertați-mă. Deci toate aceste lucruri sunt simboluri. Pentru că legea lui Dumnezeu este veșnică. Legea lui Dumnezeu este baza noului legământ. Evrei, capitolul 10 cu 16, spune: voi scrie legea mea. Legea cui? A lui Dumnezeu. Care este scrisă de Dumnezeu. O voi scrie în mintea și în inima lor. Și iată că cele 10 porunci sunt baza noului legământ. Evrei, capitolul 10 cu 16. Pe când legea lui Moise este baza vechiului legământ. Suntem tot, pentru că tot avem Bibliile deschise în Coloseni, capitolul 2, versetul 14. A șters zapisul cu poruncile lui care stătea împotriva noastră. Oh. Despre ce zapis e vorba? Dragii mei, cele 10 porunci au fost scrise pe table de piatră. Ce anume a fost scris pe zapis? Legea lui Moise a fost scrisă cu cerneală pe zapis. Și spune aici, legea lui Moise este, versetul 14, împotriva noastră, ne era potrivnică. De ce ne era potrivnică? Simplu, pentru că legea lui Moise i-a făcut pe poporul evreu, prin simbolistica aceasta, să se despartă de ceilalți. Și a învrăjbit pe iudeii cu neamuri. Din cauza asta, spune Sfântul Apostol Pavel, ne împotrivă. Adică ne-a învrăjbit cu neamurile. Versetul 21. Nu lua, nu gusta, nu atinge cu tare lucruri. Toate aceste lucruri care pierd odată cu întrebuințarea lor. Este vorba de lucrurile care nu sunt veșnice, care au valoare de simbol și care sunt baza pentru legământul vechi, care este aproape de nimicire, spune Sfântul Apostol Pavel. Bun. Am trecut în revistă aceste lucruri doar pentru ca să știm bine despre ce vorbim și despre ce nu vorbim astăzi. Atât. Poate că ne ajută, poate că ne face clar în mintea noastră și ne învață până la urmă de ce sabatul, zilei a șaptea, într-adevăr, se raportează atât de mult la Dumnezeu. V-a spus vreodată întrebarea și ați făcut vreodată legătura între legământ și sabat? Apropo, ce e legământul? Frații mei, când Dumnezeu ne-a creat, nu ne-a întrebat dacă suntem de acord. E adevărat? Ne-a creat pur și simplu.
Dar când ne-a răscumpărat, ne-a întrebat sau nu? Când ne-a răscumpărat, ne-a întrebat. El a pus la dispoziția noastră toate mijloacele răscumpărării. Dar nu ne-a răscumpărat obligatoriu. Dumnezeu nu ne-a forțat să acceptăm răscumpărarea. Dumnezeu ne-a întrebat, crezi? Vrei? Alegi? Mulțumesc? Accepti? Mergi împreună cu mine? Sau nu? Ăsta e legământul. Ăsta este legământul. Este momentul în care Dumnezeu te întreabă, vrei? Vrei să mergi cu mine? Vrei să colaborezi cu mine? Copiii lui Israel să păzească sabatul prăznuindu-i ei și urmașilor ca un legământ necurmat. Și alții zic, știi, ăsta e legământ cu evreii. Doar cu ei, nu cu noi. Citiți, vă rog, următorul verset, 17. Acesta va fi între mine și copiii lui Israel un semn veșnic, căci în 6 zile... Unde face trimitere? Acolo unde nu era niciun evreu. La creațiune nu era niciun evreu și Dumnezeu spune, acolo legământul și sabatul pornește de acolo de unde nu erau evrei, unde era doar un om numit Adam. Mulțumesc, celor vii, da? Eva, mama celor vii și Adam, părintele celor vii. Mulțumesc. Dar este limpede, sabatul este semnul pentru un legământ necurmat. Și este vorba de legământul mântuirii. Încercăm cumva cu disperare să scoatem sabatul din elementul acesta al mântuirii. Și să spunem, nu, stai puțin, că e mai mult o invitație a lui Dumnezeu, este mai mult o binecuvântare a lui Dumnezeu și așa mai departe. Citiți, vă rog, Evrei, capitolul 3 și 4, cu Dumnezeu, acasă. Și acolo veți descoperi un lucru. Că într-adevăr Dumnezeu l-a invitat pe om să intre în odihna lui. E o invitație. Intră în odihna mea. Și sabatul reprezintă invitația lui Dumnezeu ca tu să intri în odihna lui. Dar cine n-a intrat în odihna lui, ce s-a întâmplat cu ei? Spuneți-mi, vă rog. Cei ce n-au intrat în odihna lui Dumnezeu, ce s-a întâmplat cu ei? Cuvântul spune, au pierit. Asta e valoarea poruncii. Porunca este condiția vitală a lui Dumnezeu în sistemul nostru de existență. Poruncile ne arată cum să trăim. Poruncile ne spune că călcarea poruncii e moartă. Din cauza aceasta, invitația lui Dumnezeu va deveni poruncă mai târziu. Și spuneam aseară un lucru care îmi place mult și care poate că contează și poate îl învățăm. Ceea ce Dumnezeu a binecuvântat la început. Nu. Devine poruncă după aceea. Ceea ce Dumnezeu a binecuvântat la început devine poruncă. Pentru ca ceva să devină poruncă, Dumnezeu îl binecuvintează mai întâi. Astfel încât fiecare poruncă are în sine binecuvântarea. Și fiecare binecuvântare are în sine potențialul poruncii lui Dumnezeu. Nu știu de ce ne putem dispensa. De binecuvântare sau de poruncă? La care putem renunța? Haideți să gândim logic. Că foarte mult societatea mea, cultura mea de astăzi, este o societate a anulării. Noi anulăm foarte mult și spunem, nu, anulăm porunca. Aș vrea să rămân cu invitația. Dragii mei, se numește har ieftin. Dacă cineva nu știe ce e harul ieftin, atunci să-l citească pe Bonhoeffer și îl va spune așa, harul ieftin este harul care n-are nicio valoare. Harul de 2 lei. Fără poruncă, binecuvântarea lui Dumnezeu se reduce la nimic. Fără poruncă.
Porunca e cea care dă valoarea acestei binecuvântări și face din binecuvântarea lui Dumnezeu o binecuvântare pentru toate popoarele. Porunca universalizează binecuvântarea. Un alt lucru surprinzător este faptul că în Psalmul 105 mi se spune că Dumnezeu a poruncit legământul. Cu alte cuvinte, a făcut din legământ o poruncă. Noi înțelegem legământul ca fiind o invitație. Vrei să fii mântuit? Vrei să fii răscumpărat? Despre asta am vorbit înainte când am zis că ăsta e legământul. Vrei să fii răscumpărat? Unii zic da, alții zic nu. Dar dacă este doar o invitație, atunci oricine poate să zică, da, eu nu vreau. Este, hai să pun problema altfel. Ești vinovat dacă eu îți dau un dar și tu spui nu? Deci încă o dată. Ești vinovat dacă eu îți dau un dar și tu spui nu? Ești vinovat sau nu? Nu, nu ești vinovat. Pentru că s-ar putea să fie un dar de care n-ai nevoie. Un dar pe care nu vrei. Ți-l bag pe gât? Nu. Dacă e dar, poți să-l primești sau nu? Foarte mulți dintre oameni așa ar dori să fie și cu mântuirea, să fie un dar pe care Dumnezeu să-l ofere, dacă vreau să-l primesc, dar dacă nu vreau să-l primesc, ce? Adică nu mă face și vinovat. Foarte mulți ar vrea ca să respingă mântuirea lui Dumnezeu fără să se simtă vinovați, pentru că a zis că e darul lui Dumnezeu și așa Dumnezeu a murit pentru toți, ne-a dat la toți en gros, dacă vrem să primim bine, dacă nu, iară e bine, asta este. Dar Dumnezeu a făcut din legământ sau din răscumpărare o poruncă. Și când Dumnezeu a făcut o poruncă, invitația sau legământul devine acum. Ești responsabil dacă îl primești sau nu. Ești responsabil în așa fel încât să suporți consecințele. Auziți, El își aduce aminte totdeauna de legământul Lui, de făgăduințele Lui făcute pentru 1000 de neamuri de om. Știți ce înseamnă 1000 de neamuri de om? Nimeni n-a numărat generațiile până acum. Și nici nu le poate număra. Ceea ce înseamnă că făgăduința sau legământul este pentru câtă vreme o ține ființa umană. Deci câtă vreme va ține omul, atâta timp își va aduce Dumnezeu aminte de legământul său. Versetul 9. De legământul pe care l-a încheiat cu Avram, de jurământul pe care l-a făcut lui Isaac. Versetul 10. El l-a făcut lege pentru Iacov. Legământ veșnic pentru Israel. Iertați-mă. Și iată că legământul devine lege. Ca amintire a acestui lucru, sabatul unește, dragii mei, cele două. Le unește. E mult de vorbit. Vă aduceți aminte ce a spus Moise lui Faraon când a scos pe poporul evreu din robie, din Egipt? A zis așa, dă voie poporului acesta să plece ca să, în pustie, să facă ce? Să aducă jertfe, dar în altă parte scrie altfel. Zice, să aducă un praznic. Ce înseamnă un praznic? O masă. O sărbătoare în cinstea Domnului. Ieșirea din Egipt este pentru ca poporul lui Dumnezeu să sărbătorească. Singura sărbătoare care are valoare de poruncă este sabatul zilei lui Dumnezeu, care are în sine ideea de sărbătoare. Dumnezeu s-a odihnit, înseamnă că Dumnezeu s-a desfătat împreună cu omul. A sărbătorit împreună cu omul.
Știu că e târziu, mă voi grăbi să închei. Mai stați puțin cu mine. Minuni sabatice. Vreau să vă întreb, minunile pe care Iisus Hristos le-a făcut în sabat pentru poporul Israel consfințesc sabatul, îl confirmă sau îl neagă? Accentuează valoarea sabatului. Foarte mult zic, uite că pentru faptul că Dumnezeu a făcut minuni în sabat, înseamnă că Iisus Hristos a lucrat în sabat, deci sabatul este anulat. Total nepotrivit. Total nepotrivit. Sabatul nu este odihna leneșului și sabatul nu este momentul în care Dumnezeu nu a mai putut face nimic și și-a lăsat mâinile așa pe pernă, în pat, și a dormit o zi întreagă, nu? Domnul Iisus Hristos spune, Tatăl meu lucrează, de aceea și eu lucrez. Sabatul înseamnă calificarea activităților umane. Înseamnă că omul nu doarme la prânz. Nu înseamnă că vom merge acum acasă, vom mânca bine și ne vom culca bine. Nu despre asta este vorba. Este vorba că în sabat lucrările umane devin calificate sau se califică la un nivel superior, înalt. Adică în timpul sabatului, omul uită de nevoile lui și se transformă într-un bine pentru cine? Pentru alții. Luca 13 cu 16, o femeie gârbovă, legată în neputința ei. Eu știu, păstorul sinagogii zice, dar veniți în alte zile să fiți vindecați, nu în ziua de sabat. Că, ce, nu mai poți să stai o zi până mâine să te vindeci mâine? Și Iisus Hristos îi spune așa, femeia aceasta, pe care satana o ținea legată de 18 ani, trebuia să fie dezlegată când? În sabat. Ea nu trebuie să fie dezlegată nici vineri, nici duminică. Trebuie să fie dezlegată când? În sabat. Pentru că sabatul este ziua dezlegării, sabatul este ziua eliberării. Oare de ce oamenii vor să anuleze atât de mult o zi a eliberării? Uitați-vă bine. Sabatul are în sine implicată această idee de eliberare. Vă aduceți aminte de anul sabatic? Ce se întâmpla în anul sabatic? Eliberarea robilor. Un rob evreu n-avea voie să fie rob decât 6 ani, atât. Nu mai mult. Și cel ce îl elibera era sabatul. Venea sabatul și îi lua lanțurile de pe mâini și de pe picioare. Vă aduceți aminte ce este anul jubiliar, care este de 7 ori anul sabatic? Ce se întâmpla la anul jubiliar? Nu numai robii, și terenurile, și pământul se întorcea înapoi la proprietarul lui. Și pământul era eliberat. Sabatul are în sine elementul eliberării totale. Ne mirăm de ce sabatul este simbolul revenirii lui Iisus Hristos, când El va aduce cu sine marea eliberare finală a tuturor. Când Dumnezeu a poruncit sabatul pentru ființa umană, a poruncit eliberarea pentru ființa umană. Când Dumnezeu a poruncit legământul său cu sabatul ca semn, a poruncit eliberarea pentru ființa umană. Ioan 17 cu 4. Tată, te-am proslăvit pe pământ și am sfârșit lucrarea pe care mi-ai dat-o să o fac. Când spune Dumnezeu asta? Domnul Iisus. Când spune, am isprăvit lucrarea pe care mi-ai dat-o să o fac? Rugăciunea Domnului Iisus Hristos din noaptea trădării sale. Am isprăvit lucrarea. Și dacă ai isprăvit lucrarea, ce urmează? Poftiți? Ce urmează? Citiți, vă rog, Evrei capitolul 4. Spune așa, lucrările lui fuseseră isprăvite de la întemeierea lumii. Și după ce Dumnezeu a isprăvit lucrările sale, ce a fost? Ce s-a întâmplat? S-a odihnit.
Aici Domnul Iisus Hristos spune, am isprăvit lucrarea, Domnul Iisus Hristos anunță că venea ce? Venea odihna. Este extraordinar lucrul acesta. Venea odihna. El va muri ca omul să aibă odihnă. Când a luat Iisus oțetul, a zis, s-a isprăvit. Apoi și-a plecat Duhul, apoi și-a plecat capul și-a dat Duhul. Iisus Hristos moare ca omul să aibă odihnă. Citiți, vă rog, evangheliile care spun femeile au fost acelea care s-au odihnit după lege. Iisus Hristos murea, urmașii lui se odihneau. Nu vi se pare că se completează spre același lucru și anume spre făgăduința mântuirii? Cine trebuie să modifice starea asta de lucruri? Cine? Dumnezeu? Dumnezeu? Dumnezeu spune, eu nu mă schimb. Eu sunt același ieri, azi și în veci. El nu poate să o schimbe. Simplu. Cine o schimbă? Femeile? Femeile s-au odihnit după lege. Biserica de mai târziu? Apocalips, capitolul 14, capitolul 12. Zice, aici este răbdarea sfinților care păzesc poruncile lui Dumnezeu. Schimbă biserica? Sfinții nu schimbă. Și dacă a existat o biserică care a schimbat, aceea nu-i biserica sfinților. Aici suntem, dragii mei. Suntem într-o biserică a sfinților lui Dumnezeu numită Rămășiță și o biserică ce nu cunoaște sfințenia lui Dumnezeu și care, pe bună dreptate, este numită apostaziată. Între cele două biserici, între cele două realități, ambele numite creștine, ești tu și cu mine. Pentru ca să înțelegem că semnul apartenenței lui Iisus Hristos este odihna în El. Odihnește-te în El. Lasă-te răscumpărat de El. Trăiește împreună cu El. Pentru toate aceste lucruri ai un simbol real, practic, tangibil. Și simbolul acesta este porunca a patra. Sabatul. Vă întreb încă o dată la final. De ce am putea să acceptăm valabilitatea poruncii a doua și nu acceptăm valabilitatea poruncii a patra? Din ce cauză? De ce suntem selectivi? De ce am făcut o reformă extraordinară cu porunca a doua? De ce nu vrem să mergem mai departe în cadrul acestei reforme? Să mergem până acolo unde Dumnezeu ne cheamă și ne spune în totul totului tot. Tu să te ții de Domnul Dumnezeului tău. De ce să nu mergem până acolo? De ce? Amin. Tatăl nostru, numele scump al Domnului Iisus Hristos, ne așezăm astăzi sub dragostea Ta, sub legământul Tău, sub lucrările Tale și sub odihna Ta. Fă ca sabatul Tău, Părinte, să însemne pentru fiecare dintre noi răscumpărare, mântuire, întâlnire și trăire împreună cu Domnul Iisus Hristos. Ferește-ne, Doamne, de formalism. Ferește-ne de respectarea literei acestei chemări și ajută-ne, Doamne, ca prin Duhul Tău cel Sfânt să putem spune ceea ce a spus Sfântul Apostol Ioan. În ziua Domnului suntem în Duhul. Amin.